Bine ați venit la un nou episod tot de Minecraft. Astăzi o să explorăm acest biome ăsta, că am făcut un episod, dar nu o să-l pun la YouTube-ul. Și ce, Doamne, cum am murit? Revenim după ce ne întoarcem. Revenim. Ok, facem altă lume. Că habar am ce are asta. Mai bine punem pace. Adică să fie numai pace. În loc să ne mai ataci toți mobii. De aia am murit, că a venit un... Atunci ne mai jucam ăla, că ne-am făcut multe chestii de iron. Imediat ne facem și full iron. Dar se încarcă greu. Revenim după ce se încarcă. Fix în biome ăsta unde am murit. Ne dă. Doamne. Așa ceva nu mi-am văzut. Eu zic că 6 lemne ne ajung. Eu câte avem. Și să scrieți în comentarii dacă vă place. Că facem altă lume, că e mai faină asta. Arată mai fain. Și acum suntem numai pe pace. Așa, bem. Cam așa. Craftăm una din asta și ne dă... și iron! Acum vezi, dacă tot am murit, măcar ne dă și nouă ceva bun. Leu. Unde merea degetul. Mai la altă galaxie. Hai repede, să luăm aștia. Prima dată luăm 20. Revenim după ce facem 20. Și gata, am făcut totodată 20. Am stat jumătate de oră, dar e... Game... Așa. Pun așa, ăștia așa și ăsta așa. Nu, ăsta așa și ăsta așa și ăsta așa. Și ne facem în din asta, că o să luăm ironul ăla și să ne facem mai bune uneltele. Nu, mai bine ne facem și mai ținem. Revenind. Că erau niște probleme tehnice. Probleme tehnice. Cum s-ar zice. Niște probleme tehnice. Deci dacă facem aici, ca să ne facem armură, îmi trag aici o paletă. Peste față. Hai, iron. O, da. Și iron. Iron calitativ. Încă mai mult iron. Că în munți sunt iron. Sunt multe. Iron. Sunt mulți Iron Man. În munți. Sunt chiar mulți Iron Man. În munți. Chiar sunt. Iron Man. Și acolo Iron. Mai bine ne jucăm Roblox. Revenim la Roblox. Avem un mod cu TNT-uri. Dar nu mai merg. Nu mai merge. Hai.
Dați un like ca să meargă. Vă rog eu, un like. Un like ca să meargă. Revenim. Ca să testăm TNT-urile, că nu mai vreau să le facem. Că stăm aici 70 de ani, dacă trebuie să și le facem. E bine, le căutăm direct așa. Nu, hai să le găsim. Nu turbez. Care să-l testăm primul? Hai să vedem ăsta cu creeper. Arată fain. Hai să vedem și ăștia. Să luăm și un flint în stil dacă s-ar putea. Dacă l-aș găsi. Cum s-ar spune? Doamne, în sfârșit. Să vedem cum e asta. Asta nu mă dă așa. Și explodează. Hai să mergem în village-ul ăla să le explodăm, să facem că bun, că blau. O să mai rum. Fix pe casa asta vreau să pun TNT-ul. Gata. Atâta. Am crezut că e tot mai mult, ce doamne. Ce e asta? Și bătă joc. Ce doamne. Telefonul. Hai să-l testăm pe ăsta și după îl testăm pe ăsta și după pe ăsta și după pe ăsta. Și după pe ăsta. Hai să punem TNT-ul ăsta aici. Gata. Ia. Nu m-a ars casa. Parcă nu mi-am văzut așa ceva. Da, chiar o ars ca lumea. Cum mai să vedem asta? Să ne-am apăsat. Ce să vedem? Sunt fix în ele. Hai să vedem. Gaura negră. Uite gaura neagră. Gata. E chiar faină asta. Cu gaura neagră. Asta e cu Wither. Aoleu. Ne să vedem asta. Cred că explodează mai multe TNT-uri. Nu. Care mai multe TNT-uri pe el. Da. Cum am crezut. Da, cum se vede, e fain. Asta e robotul TNT? Ce? Ce e? Mai să vedem. Racheta TNT. Conte to goodbye. Nu a fost mare chestie. Hai că ăsta știu că a fost. Că am avut modul ăsta și știu că e fain. Explodation? În sfârșit Explodation. Hai să vedem ce dă. Reclame. Farmacia inimii, catena. Când Explodation. I need creation. Și TNT-ul ăsta să lăsăm. Acum. Nu scriem direct TNT. TNT. Nu, mi-a dat TNT. Am uitat care le-am văzut. Gata, hai să le vedem. În acțiune. Prima în acțiune. E o poțiune, ce? Dă numai poison. Și Explodation. Cred că ne ducem în peșteri să explodăm. Ne ducem. Încă una? Încă o dată? Ce faceți? Zdrobește pietre. Ia pe... Câțapation. Asta cred că o să... Asta cred că dă cu fulgere. Că dă cu fulgere. Asta e bun dacă vrei să faci casă.
Așa, îl pun și le și pe ăsta și le și pe... A, nu, pe ăsta l-am luat. Ăsta și ăsta, nu? Că ăștia cred că sunt ultimele. Hai să vedem. Hai să vedem ce face. Cred că dă healed. Hai să vedem asta. Ne băgăm fix în el. A, ne zboară content. Ai, goodbye. Fix în el ne băgăm. Ce s-a întâmplat? A! M-a băgat în gheață. Că n-am știut ce s-a întâmplat. Hai să vedem asta că e în lavă. Hai să ne băgăm și noi în bol. Să explodăm cu tot cu el. Aoleu! Acum hai să bubuim toată țara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cred că o să-mi dea crash. Cred că îmi dă crash jocul. Pe bune. Pe bune. Pe bune chiar îmi dă crash. Pe bune chiar îmi dă crash. Pe bune chiar mă dă crash. Am lag. Oh! Zici că a fost război aici. Războiul lui Tankamon. Și ne băgăm așa capul în apă. Hai să vedem dacă poate să explodeze în apă TNT-urile astea. Hai să vedem dacă pot. Să ne împinge sus. Pot? Nu pot. Revenim. Ba da, pot. Revenim că fac o mașinărie. Și bum! A explodat tot. A meritat. Ce ați văzut? Am stat mult să fac. Chiar am stat mult. Și hai să ciocnim mult în cap până se termine episodul. Prima ciocnitură în cap. Prima ciocnitură în cap la o vacă. A doua ciocnitură în cap la o oaie. Și a treia ciocnitură. 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... O să pun mulți mobi și pe tot să... Gata, cred că am pus destui. Facem aici bomba atomică la Mace-ul. Mace. 1... Stai, 1, 2, 3 și satisfy moment. Ce satisfy moment? Că nici nu m-am putut să dau un 1. Satisfy moment. Facem aici. Și acum o să vedem cum o să arată. Și ăsta a fost cu acest episod. Vă urez poftă bună dacă mâncați, pa!